Prieteni, bine v-am găsit la un nou videoclip de pe acest canal. O să încep iarăși tot de aici. Am aruncat ouăle de gâscă, că n-avea rost să le țin dacă erau limpezi. Curcile s-au dat jos să mănânce și sub cloșca aceea din colț am mutat ouăle de la altă cloșcă. Haideți că o să vă arăt de la care. Uitați aici vacile. Și găinile și curcanul care este singur. Acum acolo unde sunt curcile, ziua ușa este închisă să nu se ducă peste curci sau altele. Uitați, le-am pus aici un cuib. Uitați câte au ouat. 1 de găină, 2, 3, 4, 5 și de la rața bătrână, leșească, o noutate, rățoiul a început să calce. Dacă aș avea, trebuie să-mi cumpăr ceva ouă de plastic, să pun în cuibul raței leșești, să cadă cloșcă, că altfel nu cade dacă nu-i lași ouăle și nu le pot lăsa, că mi-e frică că vine noaptea aici în cușca aceasta ceva și le mănâncă. Are deja vreo 4-5. Da, de la cloșca aceea din cușca am mutat ouăle de acolo. Aici mai am încă două cloști. Mai exact. Aceasta, care nu face ca cloșca, dar e cloșca. Și aceasta. Și să vedem câte ouă. 2. 2. Mai încap în buzunare. Și încă 2. Și am mai luat încă 4 azi. Găina aceasta mai are de stat, să vă zic câte zile. Încă 4 zile mai are de stat. Nu, 5 zile mai are. Și da, o să scoată, să sperăm. Aceasta care era pe ouăle de gâscă, am închis-o aici că tot vrea să meargă pe cuib și n-avea rost să o las. Haideți că duc ouăle în casă și o să revin. Am revenit. Azi dimineața am aruncat ouăle de gâscă. Bunica mea spunea să nu le arunc, că o să fie bune și nu știu ce, dar s-a convins și ea că a venit să fie de față când le arunc. Uitați, aici am dat cu fiecare în parte să văd. Niciunul nu a fost fertil, ceea ce mă așteptam, că doar le-am verificat și am văzut. Acela fertil este sub curcă și am mai pus azi dimineața sub ea 9 ouă de rață românească. Aici vin câinii vecinei mele și cam îmi calcă pe aici toate. Uitați, mi-au rupt un fir de coacăze. Of! Că nu mai are cine să aibă grijă de ei și au rămas aici 3 câini. Și toate vin și mi le calcă. Uitați și sapa. Mi-a dat-o vântul jos. După cum vedeți, mai am puțină zmeură, că am tăiat-o, că era multă uscată. În schimb, căpșunile, uitați ce frumoase sunt. Leușteanul, ceapa și zmochinul a înghețat. Deci numai de frunze aici sus, doar acolo jos văd ceva. Aici mai am coacăzul ăsta, dacă o să reziste în fața câinilor, să nu mi-l calce. Ar fi bine. Acum o să văd eu. Aici am salată. Ce-a mai rămas din ea, bineînțeles, că tot câinii. Aici mi-am plantat eu pe mușuroaiele acestea pepene galben. Uitați lucerna ce mare este. Am cosit deja multă și am dat la găini și la porci. Uitați, aici am 3 șire de usturoi care au ieșit frumos din capăt până în capăt.
și ceapa care abia acum se ivește. Aici două rânduri de spanac și aici mazărea care trebuia să fie răsărită toată, dar tot câinii sunt de vină, uitați, aici, aici, acolo și acolo. Nu știu cum a pus-o bunica mea pe rânduri sau, cred că pe rânduri, că uitați acolo. Da. Uitați ce mare este lucerna. Aici văd că nu prea a ieșit din cauza câinilor, că uitați urmele lor. Eu n-am ce să le fac. Mai vin și mai mănâncă cu ai mei, că n-are cine să le dea mâncare, dar probabil nu se satură. Cireșii. Uitați buchețelele de flori. Mărul. Persicul. Părul, care sper să facă mai multe pere ca anul trecut. Anul trecut a făcut doar două buchețele din acestea de flori, dintre care a rămas o pară. Haideți să vă și arăt unde, aici pe creanga aceasta. Și am mâncat-o, a fost foarte bună. Acesta a făcut mai multe, chiar dacă are coroană mai mică. Anul acesta nu i-a tuns nimeni și îmi pare bine că nu i-a tuns tatăl meu, că parcă taie prea multe crengi. Caisul acum, dacă o să fi rămas ceva, uitați, văd că unele au înghețat flori, unele nu. Măcar acolo 10 caise, să vedem și noi ce soi sunt, că n-a făcut niciodată. Și părul acesta are frumos. Da, și vorbeam despre gâște, că bunica mea a spus să nu dau gâsca de pe cuib. Să o lasă glocească, că o să cumpere boboci și o să-i punem cu gâsca. Dar eu degeaba am dat-o de pe cuib, că ea tot acolo să se urcă pe acela pe care a clocit, că eu am aruncat paiele și l-am întors cu fundul în sus și ea se urcă acolo. Da, cartofii încă nu se ivesc. Spanacul este mai frumos, mai viguros. Aici ceapa se ivește câte un firicel pe aici, pe acolo. Și usturoiul, care a răsărit bine. Aici mai trebuiau să răsară roșii, n-au răsărit. Și până aici sunt roșii și nu mai știu ce. Și de la lemnul ăla până la lemnul ăla sunt doar mazăre și fasole. Da. Am deja 4 ouă de rață leșească, dacă o să clocească o să îi le pun. Am verificat ouăle de rață leșească de sub cloșcă, din 12 ouă, 11 fertile, cred că vi-am mai spus. Da, haideți că o să vă arăt și cățelașii. Uitați ce iarbă verde și frumoasă, dacă o să am boboși de rață. Nu știu de ce la rață am mai mult noroc ca la gâște. Rex, ce faci băi, dormi? Aici în fân. Ce faci, băi, Rexule? Uitați ce mustăți are. Este gras. Seamănă mai mult pe tatălui, pe Nero. Uitați ce picior frumos are. Așa, roșcovan. Și Piki, care este mai jucăuș ca Rex. Rex este puțin mai serios. I-am pus așa să nu ajungă unul la altul, că să se răsucească cu lanțul sau să se bată. Da, uitați-l acum, vrea joacă. Stai băi, Piki, ajung doar așa cu botul unul la altul, dar nu cu lanțul. Piki avea aici cușcă, dar i-am luat-o că doarme direct acolo pe fân, că nu intra în ea. Și da, prieteni, o să mai fac poate vineri un vlog. Vineri trebuie să-mi scoată o cloșcă și clocitoarea. Și pe vineri ar trebui să am și boboși de rață leșească, zic eu. Acesta am fost eu. Până data viitoare. La revedere!